Găsit la un nou episod. Astăzi suntem alături de niște prieteni. El este, cum te chema? Ionut. Și pe băiatul ăsta? Ah, ok. Deci unde jucăm? Nu uitați să like, nu uitați de subscribe și da. La ce jucăm? Da. Și butonul de subscribe. Care? Deci, oh, ok. Deci, apropo, câte like-uri vrei să strângem? Ok. Bă, băieți, eu vreau să strângem ca vreo 4 milioane, dacă se sau 400 sau 100. Unde e? Unde-i playerul? Da. Poți să-ți dau live? E liber? Ah, perfect, perfect. M-am gândit că nu e liber. Bă, stai un pic. Ne. A, pe OAS, da, mă, și eu știu mișcarea. Te duci pe, da. Bă, în primul an când s-a dat pe tărzi în 2024, tu aveai pe tărzi? Adică ai dat ceva pe tărzi? Mă, ăștia sunt pro playeri. Întreb și eu. Bă, ăștia chiar că sunt pro playeri. Ai și tu ți-ai luat pe 90?
Ia că iau eu o scurtătură. Mă, asta nebunie pe cap, ești prost? Nu știu microfonul. Chiar că nu arăt. Dar de fapt nu se știe dacă e arab, că sunt multe țări care au scris-o așa, deci nu se știe dacă e arab. E activațiune. Da, și a sărit jos. Dacă mă arăt. Eu joc Stumble Guys. Și eu aveam multe emoturi, dar nu știu cine m-a pus să umblu eu undeva și mi-am șters tot contul. Da. Adică aveam multe skin-uri legendare, am băgat de multe ori bani în joc, aveam multe emoturi, tot ce trebuie, până când am scris ceva și ghiși ce, mi-a banat contul. Tot încerc să-l iau înapoi și când scriu numele meu original ăla, mi-arată că și că e folosit de cineva. Păi cine l-a luat, cred că e un hacker și se bucură că e foarte bun. Bravo lui. Lasă-l că-mi fac eu alt cont. Lasă că-mi fac eu alt cont. Și hackerul ăla o să fie folosit. Cu cine vorbești? Prima mea greșeală în Stumble Guys? Prima mea specială a fost una de Crăciun. Acum mult timp. A ta? A ta care a fost prima specială? După aceea am luat... L-am luat până și pe ninja de electricitate albastru. Am luat scheletele de gold, am luat multe.
Îl văd, e la mine. Mamă. Ah. Nu știu, poate de noroc? Mai e unul, dacă nu mă știu. Ăștia sunt nebuni. Mâine, dacă pot, mâine facem rum. Și poi mâine, dacă am timp, facem, deci fiți atenți. Facem 2 rumuri pe diamante, dacă se poate. Și fii atent. Facem cam 2 rumuri. O să facem 2 rumuri și cine câștigă puteți să folosiți mâine ce vreți voi. Hack, ce vreți voi. Ce vă dorește inima. Nu vreau, puteți să jucați cum vreți. Că vă înțeleg că vreți diamante, așa că diamante, frate. Să văd dacă mâine pot să bag cu diamante. Mâine facem rum cu diamante, da? Vă arăt și codul tot, da? Mâine facem de fapt live pe YouTube. Facem live pe YouTube ca să vă arăt codul. Vă arăt parola. Vă arăt și parola deci dacă îmi dați și voi măcar, nu știu, în câteva follow-uri pe YouTube, jur că vă arăt parola. Deci dacă îmi dați follow, vă arăt parola, da? Altfel nu vă arăt nimic. Nu se întâmplă nimic. Deci dacă mi-arătați că vă abonați la mine pe YouTube, facem din asta, da? Și fiți atenți, știi câți vreau să se adune? Deci, vreau să-mi dați cam 4 oameni,